Hei, salutare guys! Aici un neuron și jumătate și prin intermediul proiectului Unireziverse vreau să vă prezint astăzi cursul despre boala cronică de rinichi. Sper să vă ajute să înțelegeți mult mai bine acest capitol și să vă descurcați mult mai bine la examenul de rezidențiat. Bineînțeles, este un capitol destul de greuț și destul de lunguț. Numai sper să nu vă plictisiți cu mine. Hai să începem! În primul rând, trebuie să înțelegem ce înseamnă boală cronică de rinichi. După cum îi spune și numele, este practic o afectare a funcției renale cronică, adică cu o durată de peste 3 luni. Dacă nu există o altă cauză acută, se pare că majoritatea cazurilor de boală cronică de rinichi, stadiile 1, 2 și 3, funcția renală nu continuă să se deterioreze în timp și nu este o cauză de deces a pacienților. Aproximativ 70% din cazurile de boală cronică de rinichi sunt datorate hipertensiunii arteriale, diabetului și aterosclerozei. Astfel ne putem da seama că, practic, ele trebuie controlate cât mai bine pentru a încetini progresia bolii, pentru că nu există un proces de reversibilitate. Alte cauze ale bolii cronice de rinichi sunt boli congenitale și ereditare, boli glomerulare, boli vasculare, boli tubulo-interstițiale și obstrucții de tract urinar. Pentru că există multe categorii de cauze ale BCR, va trebui să fim foarte atenți la pacienți, la comorbiditățile lor. De exemplu, putem avea ca și cauze o boală polichistică autozomal dominantă despre care putem afla din antecedentele heredocolaterale. Din antecedentele personale putem afla de un lupus sau putem afla de o purpură trombotică trombocitopenică, putem afla de o amiloidoză care la fel vor afecta funcția renală. De asemenea, din medicația pacientului putem afla că acesta, de exemplu, a luat ANS și există riscul să facă nefrită tubulo-interstițială toxică. De asemenea, obstrucțiile de tract urinar, care pot să fie nu neapărat litiazice, dar prin tumori sau prin fibroze, pot să altereze funcția renală. Iar acum, gândindu-ne la cauzele BCR, când ar putea să fie reversibilă progresia bolii? Ei bine, pentru obstrucțiile de tract urinar este clar că trebuie să îndepărtăm obstacolul. Este clar că într-o vasculită, într-o glomerulonefrită, trebuie să începem tratamentul imunosupresor. Pentru hipertensiunea arterială va trebui să controlăm tensiunile ca să nu ajungem la nefroangioscleroză hipertensivă. Și de asemenea, dacă există o stenoză de arteră renală, aceasta trebuie corectată. Se pot pune stenturi pentru a nu ajunge de asemenea la nefroangioscleroză. Stadializarea bolii cronice de rinichi va reflecta prognosticul și consecințele acesteia. Majoritatea pacienților se află în stadiul 3. Acesta a fost împărțit în 3A și 3B în funcție de complicațiile cardiovasculare care apar. Stadializarea se face în funcție de rata filtrării glomerulare și albuminurie. În stadiul 3 al BCR chiar se recomandă să se folosească cistatina C, care este un marker mai fidel al ratei filtrării glomerulare. Practic, aceasta are o masă moleculară mică și are o sarcină electrică pozitivă, astfel că este filtrată liber la nivelul glomerular și este resorbită complet în tubii proximali, unde este și metabolizată. Astfel, în absența unei leziuni tubulare, cistatina C nu este prezentă în urina finală. Aceste caracteristici o fac să fie un marker endogen al ratei filtrării glomerulare. Conform studiilor efectuate, nivelul de cistatină C din sânge crește semnificativ pe măsură ce rata filtrării glomerulare scade sub 80 de ml pe minut pe 1,73 metri pătrați. În stadiile G1 și G2, practic ne interesează dacă avem manifestări ale afectării renale, nu neapărat RFG-ul atât de mult. Dar din stadiul G3A deja avem un RFG sub 60 de ml pe minut pe 1,73 metri pătrați și nu ne mai interesează neapărat dacă avem manifestarea ale afectării renale, pentru că chiar dacă nu avem pe acest RFG scăzut putem pune stadializarea. Aici practic ne va ajuta albuminuria pentru a menționa mai fidel stadiul. În stadiul G4, practic, nu ne mai interesează albuminuria, pentru că oricât ar fi aceasta la o rată de filtrare sub 30 de ml pe minut pe 1,73 metri pătrați, este clar că avem un BCR stadiu 4, atâta timp cât RFG-ul nu scade sub 15.
Pentru RFG sub 15 deja avem boală renală terminală sau stadiul G5, care este de obicei predializă sau în dializă. Și la fel nu ne mai interesează raportul albumină-creatinină. Așa cum am amintit și mai devreme, peste 70% din cazuri sunt datorate hipertensiunii arteriale, diabetului zaharat de tip 2 și aterosclerozei. Practic, progresia va depinde de nefropatia care stă la baza afectării renale și de controlul tensiunii arteriale. Există o degradare mai rapidă în cazul glomerulor nefritelor cronice decât în nefritele tubulointerstițiale, dar în general este lentă spre boală renală terminală. Pentru a explica acest proces, trebuie să ne gândim că fiecare rinichi are aproximativ 1.000.000 de nefroni funcționali. Odată ce aceștia se degradează, practic, numărul lor se va micșora, ceea ce înseamnă că aceeași cantitate de sânge și aceeași muncă va trebui făcută de mai puțini nefroni funcționali. Ceea ce înseamnă că practic va crește fluxul pe unitatea de nefron și astfel va apărea hiperfiltrarea. Există o adaptare care se traduce prin hipertrofie glomerulă și reducerea rezistenței arteriolare. Fluxul și presiunea crescută vor duce la creșterea presiunii capilare intraglomerale și supra-solicitare, ceea ce înseamnă că declinul va fi accentuat. Deci trebuie să reținem faptul că aceeași muncă va fi făcută de mai puțini nefroni funcționali și că aceștia se vor adapta prin hipertrofie glomerulă și reducerea rezistenței arteriolare. Reținem aceste două idei, hipertrofie și reducerea rezistenței arteriolelor. Prin scăderea acestei rezistențe, prin creșterea fluxului și a presiunii, va apărea o proteinurie care poate să fie de novo în cazul unui BCR instalat lent sau agravat în cazul unui BCR acutizat. Există astfel un cerc vicios pentru că degradarea unei părți va duce la degradarea următoarei părți prin supra-solicitare, prin alt mecanism, dar în sine va duce tot la declinul funcției renale. Angiotensina 2 produce vasoconstricție arteriolelor postglomerulare, crescând presiunea hidrostatică în glomerul și crește fracția de filtrare. Cu alte cuvinte, forțează și mai mult filtrarea, crescând proteinuria. Mai mult, angiotensina 2 poate stimula producția de colagen și diferențierea celulelor în miofibroblaști, producându-se matrice în exces prin intermediul factorului de creștere transformator beta. Această matrice în exces este protejată de creșterea secreției de inhibitor activator a plasminogenului, care împiedică proteoliza matricii de către plasmină. Rezultatul acestor procese induse de angiotensina 2 este lezarea interstițiului și a glomerulului. Proteinuria are un efect nociv tubulointerstițial. Ca să explicăm acest lucru, trebuie să înțelegem că albumina este legată de acizi grași, factor de creștere și citochine în spațiul urinar. Iar aceasta, reabsorbită și degradată la nivelul tubului proximal, va duce la activarea celulelor tubului proximal cu lezarea interstițiului. Tocmai de aceea, proteinuria este un marker pentru prognosticul BCR, alături de hipertensiune, în special cea care este slab controlată, și vedem pacienți cu tensiuni de 16, 17, chiar 20 constant, cu o afectare renală normal progresivă mult mai rapidă. Și de asemenea, gradul de lezare al interstițiului, care la fel se corelează cu proteinuria. Inhibitorii enzimei de conversie și antagoniștii receptorului de angiotensină pot să încetinească progresia bolii cronice de rinic, dar totodată acestea sunt contraindicate, de exemplu, la pacienții cu stenoză de arteră renală. Ceea ce se întâmplă în cazul ECA este practic o vasoconstricție pe arteriola aferentă și o vasodilatație pe arteriola eferentă, ceea ce înseamnă că presiunea din glomerul va scădea și prin aceasta apare un efect renoprotector. În primă fază, printr-o simplă hemoleucogramă la un pacient cu BCR vom descoperi că acesta are anemie. De obicei are o anemie normocromo-normocitară și este moderată, dar poate să fie și severă. În primul rând ne vom gândi la un deficit de eritropoetină și este logic ca acesta să apară în afectarea renală. Apoi ne vom gândi la pierdere de sânge, de exemplu în tractul gastrointestinal, având în vedere că majoritatea pacienților au comorbidități, că sunt în vârstă. Apoi ne vom gândi la heparina care se injectează înainte de dializă și care poate să dea sângerări
oculte posibil cu agravarea anemiei deja secundară. Ne putem gândi la o disfuncție plachetară sau la o anemie apărută prin recoltări repetate de analize. Afectarea măduvei osoase poate să apară ori din cauza toxinelor neeliminate, ori prin fibroza care apare datorită hiperparatiroidismului. Totodată vom avea un deficit de vitamine și minerale, și anume fier B12 și folați, deci anemia poate să ne păcălească și poate să fie macrocitară cu hipercromă sau microcitară cu hipocromă. Că tot am vorbit de efectul renoprotector al IECA în BCRE, se pare că acestea pot să interfere cu eliberarea de eritropoietină și pot să aducă un aport la apariția anemiei secundare. Și acum hai să vedem cum putem corecta această anemie. În primul rând avem agenții stimulatori eritropoiezei umane sintetici recombinați, adică epoetina alfa sau beta sau darbepoetina alfa. Se administrează subcutanat și epoetina alfa se va face de 3 ori pe săptămână, câte 50 de unități pe kilogram corp, iar darbepoetina se va face o singură dată pe săptămână, 30 de micrograme. Corecția anemiei cu agenți stimulatori eritropoiezei umane sintetici va diminua probabilitatea transfuziilor de sânge, ceea ce va scădea posibilitatea de sensibilizare HLA și un viitor transplant renal va avea o rată de succes mai mare. Au fost totuși raportate cazuri de aplazie eritrocitară pură mediată prin anticorpi anti-eritropoietină, ceea ce s-a dovedit a fi o eroare de construire a seringilor preumplute, iar la momentul actual nu mai există dovezi de așa afectare. Suplimentarea cu fier se poate face înainte de a începe tratamentul cu agenți stimulatori eritropoiezei umane și poate potența răspunsul corpului la aceștia. Suplimentarea cu fier se poate face înainte de începerea tratamentului cu agenți stimulatori a eritropoiezei umane sintetici și poate potența răspunsul corpului la aceștia. Există o hemoglobină țintă de 100-120 de grame pe litru, adică practic o hemoglobină de 11-12 țintă. Suplimentarea cu fier se poate face chiar înaintea începerii tratamentului cu agenți stimulatori a eritropoiezei umane sintetici. Există o hemoglobină țintă de 100-120 de grame pe litru, adică o hemoglobină de 11-12 țintă. Practic, deficitul de fier este foarte des întâlnit în inflamația cronică, deoarece hepcidina, care este un reactant de fază acută, va răspunde la apariția citochinelor, în special interleuchina 6, și va scădea absorbția intestinală a fierului și îl va sechestra în ficat. Suplimentarea cu fier este de preferat a se face intravenos. Se pare că suplimentarea cu fier intravenoasă înainte de tratamentul cu agenți stimulatori a eritropoiezei umane sintetici s-a corelat cu o nevoie mai mică a pacienților de ASE. Totodată este foarte important controlul tensiunii arteriale în primele 6 luni, tocmai pentru a se adapta tratamentul și pentru ca aceasta să fie controlată. Trecem mai departe la tulburări minerale osoase asociate bolii cronice de rinichi. Vom avea aici modificări ale calciului, ale vitaminei D, ale fosforului, ale PTH-ului și a factorului de creștere a fibroblastului 23 și vom vedea de ce fiecare este important și de ce fiecare este afectat. Datorită hiperparatiroidismului vom avea boli osoase ca osteoporoza, osteomalacia, osteoscleroza și osteopenia. Odată cu creșterea rigidității arteriale și a calcificărilor care o însoțesc, vom vedea că apar calcificări importante la nivelul vaselor. Să explicăm un pic patogeneza, vom avea un nivel de fosfat crescut, astfel se va elibera factorul de creștere a fibroblastului 23 și se va produce astfel fosfaturia în încercarea de a reduce nivelul de fosfat seric. Totodată, datorită FGF23 va apărea și inhibarea 1-alfa-hidroxilazei renale cu scăderea capacității vitaminei D de absorbție intestinală a fosfatului. La început, acest mecanism va reuși să echilibreze cât de cât nivelul fosfatului seric, dar odată ce boala cronică de rinic va progresa, se pare că nici fosfaturia nu va reuși să mai aducă nivelul fosforului la normal și astfel FGF23 este un indicator foarte bun al mortalității în BCR. Odată cu progresia bolii cronice de rinichi va apărea și hiperparatiroidismul secundar. Pentru a-l înțelege, trebuie să înțelegem mecanismul.
și avem o producție crescută de PTH prin mai multe mecanisme. Pentru a-l înțelege, trebuie să vedem de ce crește secreția de PTH. Practic, secreția PTH-ului crește în contextul unui calciu seric scăzut. De ce ar putea să scadă calciul seric? Păi, prin scăderea absorbției intestinale de calciu, care este mediată de vitamina D. Deci, avem o scădere a vitaminei D, practic a metabolitului său activ, prin deficitul de 1-alfa-hidroxilază, care va reduce conversia vitaminei D la metabolitul său activ. Deci scade absorbția intestinală de calciu, deci scade calciu seric, deci se produce PTH în exces. Totodată, inclusiv scăderea nivelului de metabolit activ al vitaminei D va stimula creșterea PTH-ului. A vorbit de faptul că avem un fosfat crescut, ceea ce va stimula în continuare scăderea calciului ionic și creșterea PTH-ului. Consecințele unui PTH crescut înseamnă reabsorbția de calciu din oase și absorbția calciului la nivelul tubului renal proximal. Astfel apare hiperparatiroidismul secundar. În acesta va crește activitatea osteoclastelor și va apărea osteita fibroasă chistică. Acest lucru va duce la hiperplazia paratiroidelor și va determina hiperparatiroidismul terțiar, care va merge pe hipercalcemie și pe osteoscleroză. În hiperparatiroidismul terțiar, practic, nivelul PTH-ului nu mai depinde de calciul seric. Radiologic, reținem că în hiperparatiroidismul secundar există eroziuni superiostale la nivelul degetelor și demielinezări osoase la nivelul craniului de tip piperniță, adică pepper pot. Iar în hiperparatiroidismul terțiar, alternanța benzilor scleroase cu oasele poroase la nivelul coloanei vertebrale vor da aspectul de Rugger-Jersey. Un caz particular este boala osoasă adinamică. În această afectare, practic, avem un PTH scăzut, care scade reabsorbția calciului și scade și formarea de os tânăr, ceea ce va duce la osteopenie cu un turnover osos redus și cu fosfatază alcalină normală. Cauzele pot fi, în primul rând, PTH-ul scăzut post-paratiroidectomie, un diabet zaharat, un tratament cu aluminiu dat ca și chelator de fosfor sau tratamentul cu exces de vitamina D. Evaluarea afectărilor osoase se poate face pe lângă radiografii și prin osteodensitometrie DEXA. Pentru boala osoasă adinamică nu s-a găsit niciun tratament eficient. Cât despre tratamentul tulburărilor minerale osoase în boala cronică de rinic, trebuie să ne gândim ce anume vrem să corectăm și ce avem. Deci, avem o hipocalcemie, avem o hiperfosfatemie, avem un PTH crescut și o fosfatază alcalină crescută. Restricția dietetică poate fi folosită, dar în general este ineficientă dacă nu se asociază și cu alte măsuri de scădere a fosfatemiei. Totodată, din cauza faptului că absorbția intestinală de calciu este scăzută, nu se poate ca prin dietă să avem aport de calciu. Sau cel puțin nu doar din dietă. Pentru scăderea fosfatemiei putem folosi chelator intestinal de fosfor, fără aluminiu, în primul rând, carbonatul sevelamer, care reduce colesterolul cu 10% și scade riscul calcificărilor vasculare. Mai avem carbonatul de lantan, carbonatul de calciu și acetatul de calciu. Chelatorii intestinali de fosfor care conțin aluminiu sunt foarte eficienți, dar faptul că aluminiu poate crește riscul de boală osoasă adinamică îi face să fie rar folosiți în țările dezvoltate. Mai avem și o altă alternativă care inhibă practic absorbția fosforului în mod direct și indirect și care se numește tenapanor. Controlul PTH-ului și obținerea unui nivel normal de calciu seric se va efectua cu calcitriol, analogii vitaminei D precum alfa-calcidolul sau metabolism mai noi ai vitaminei D precum paracalcitolul. De asemenea, există și agenți calcimimetici care suprimă secreția de PTH.
Acestea din urmă, practic, sensibilizează receptorii pentru calciu, făcând organismul să creadă că are mai mult calciu seric decât are de fapt și astfel se suprimă secreția de PTH. Mai departe, vom continua cu altă complicație a bolii cronice de rinichi, și anume calcifilaxia, care este cunoscută ca și arteriolopatia calcificantă uremică. Aceasta este o complicație rară, dar severă, amenințătoare de viață în rândul pacienților cu boală cronică de rinichi. Clinic se manifestă prin pete dureroase la nivelul tegumentului, plăgi, ulcere și escare, paniculite și necroză la nivelul dermului. Caracteristica histologică este reprezentată de calcificările care apar la nivelul vaselor și sunt suprapuse cu tromboze de vase mici. Ca și factor de risc avem hiperparatiroidismul, un nivel crescut de fosfor, obezitatea morbidă și folosirea varfarinei. Ca și tratament vom avea tratamentul chirurgical sau agenți calcimimetici, dar din cauza faptului că pacienții deja sunt fragili, iar infecțiile asociate vor crește riscul, aceștia decedează în medie la un an de la data diagnosticului. În ceea ce privește riscul pe care îl pune BCR la pacienții cu boli cardiovasculare, vom observa că boala cronică de rinichi reprezintă un risc major, deoarece moartea subită, infarctul miocardic, insuficiența cardiacă și accidentele vasculare cerebrale, inclusiv boala vasculară periferică, apar tot mai frecvent pe măsură ce rata filtrării glomerulare scade. Astfel, transplantul renal poate scădea riscul observat în stadiul 5 al bolii cronice de rinichi. Cea mai frecventă cauză de boală cronică de rinichi este diabetul zaharat, urmat de hipertensiunea arterială cu hipertrofia ventriculară stângă și disfuncție sistolică sau diastolică, apoi de dislipidemie, care este destul de frecventă la pacienții uremici, și sexul masculin, care se întâlnește predominant la pacienții cu boală cronică de rinichi. Se pare că în privința fumatului, acesta are o prevalență la fel ca în populația generală. Să nu uităm de asemenea și de cardiomiopatia uremică, în care avem fibroză miocardică cu funcționare anormală a miocitelor, cu supraîncărcare cu calciu și hiperparatiroidismul secundar care îl produce, plus deficitul de seleniu și carnitină. Astfel, apare disfuncția sistolică foarte obișnuită în această cardiomiopatie uremică. Calcificările vasculare sunt un risc major de deces la pacienții cu boală renală terminală. S-a observat că calcificările coronarelor sunt mai frecvente la acești pacienți. Calcificările vaselor periferice au și ele un risc crescut pentru agravarea bolii cardiovasculare deja existente. Avem astfel rezistența vasculară care este în creștere și face ca și presiunea pulsului să crească, viteza de propagare a undei de puls crește postsarcina și astfel accentuează hipertrofia de ventricul stâng. Factori de risc care sunt legați de apariția calcificărilor. Avem produsul crescut care favorizează calcificările, hiperparatiroidismul care crește calciul intracelular, uremia care determină pierderea de inhibitori ai calcificărilor și celulele musculare nete capătă caracteristici asemănătoare osteoblastelor și inflamația care inhibă un puternic inhibitor al calcificărilor vasculare și anume fetuina A. Evaluarea calcificărilor se poate face prin radiografie abdominală pe gol, CT cu flux de electroni sau multislice, alterări coronare, precum și prin ecografie Doppler. Alți factori de risc cardiovascular la pacienții cu BCR pot fi hiperhomocisteinemia, infecția cu clamidia, pneumonie, malnutriția, inflamația, rezistența la insulină și uremia. Uremia va determina creșterea stresului oxidativ odată cu inhibitorul endogen al sintetazei oxidului nitric și dimetilarginina asimetrică. Iar din această cauză s-au încercat diferite metode de tratament cu antioxidanți, vitamina E și acetilcisteină care s-au dovedit că scad mortalitatea de orice cauză.
S-a mai demonstrat totodată că combinația de ezetimibe cu simvastatină scade riscul de infarct miocardic acut și de accident vascular cerebral. Totuși, acestea nu sunt eficiente în privința supraviețuirii sau în stoparea progresiei bolii renale terminale. O altă complicație care poate fi amenințătoare de viață este pericardita uremică. Aceasta are două modalități de apariție. Ori este în cazul unei uremii severe sau al dializei ineficiente, ori este un rezultat al bolilor intercurente sau unei intervenții chirurgicale la un pacient care efectuează o dializă corectă. Riscul de tamponadă cardiacă este foarte ridicat și de aceea trebuie folosite anticoagulantele cu precauție. Din păcate, este o complicație care apare destul de frecvent și este asociată cu aritmii cardiace sau revărsat pericardic hemoragic în cazul uremiei severe. Afectarea tegumentară în boala cronică de rinic poate fi specifică uremiei sau poate avea alte cauze. Pruritul apare în general din acumularea produselor de nitrogen reziduali cu scăderea catabolismului proteic doar după dializă, hipercalcemie și hiperfosfatemie produs calciu-fosfor crescut, hiperparatiroidism chiar și cu nivele de calciu-fosfor normale, deficit de fier, dializă inadecvată care poate fi tratată practic prin o dializă eficientă și cauze necunoscute. În boala cronică de rinic, majoritatea pacienților au pielea deshidratată, astfel că ar trebui să se aplice creme hidratante. Totodată, poate să ducă la porfirie cutanată tardivă din cauza sintezei hepatice scăzute de decarboxilază uroporfirinogen, plus scăderea eliminării porfirinei prin urină sau prin dializă. O formă de porfirie cutanată tardivă, dar fără deficit enzimatic, este pseudoporfiria. Aceasta, din fericire, are o frecvență redusă. Un caz particular este reprezentat de fibroza sistemică nefrogenă. Aceasta este o boală fibrozantă a pielii care apare la pacienții cu boală cronică de rinichi moderată spre severă, adică la un RFG de sub 30 de ml pe minut pe 1,73 metri pătrați. 95% din cazuri au fost produse de gadolinium, care este folosit în substanțele de contrast. Implicația acestuia este explicată prin faptul că este exclusiv eliminat prin rinic și prin dializă. Pentru a pune diagnosticul avem nevoie de o biopsie la nivelul locului afectat cu observarea de fibrocite la nivelul dermului plus depuneri de colagen. Fibroza sistemică nefrogenă este o boală cronică și ireversibilă. Din păcate, ameliorarea acesteia nu se face decât la 20% dintre pacienți, 30% rămân staționari, iar 30% decedează. Singura modalitate de a ameliora această patologie este prin transplant. Bineînțeles că modul de prevenție este evitarea folosirii contrastului cu gadolinium la rate de filtrări glomerulare sub 30. Alte complicații ale bolii cronice de rinic pot fi cele gastrointestinale. Și aici vom întâlni frecvent scăderea evacuării gastrice, un risc crescut de esofagită de reflux, gastrită, ulcer peptic, sângerări gastrointestinale care pot apărea, constipația care poate fi o complicație a dializei peritoneale în ambulator și pancreatita acută. Ei bine, prin retenția de amilază, din cauza că aceasta este excretată fiziologic în urină, pot apare valori ale amilazelor serice de peste 3 ori mai mari decât normalul, fără o dovadă a bolii pancreatice. Totodată, din cauza scăderii RFG-ului și din cauza scăderii eliminării toxinelor, apar anomalii metabolice, precum guta, rezistența la insulină și anomalii ale metabolismului lipidic. Bineînțeles că guta apare din cauza reținerii uratului, iar medicația pentru tratarea bolii cronice de rinic poate să crească riscul de gută.
Antiinflamatoarele nesteroidiene sunt nefrotoxice și puțin utilizate, chiar dacă pacientul prezintă simptomatologie, fiind înlocuite cu colchicina, care poate fi utilizată în atacurile acute, iar pentru prevenție vom folosi doze mici de allopurinol sau febuxostat. Insulina este catabolizată și excretată parțial de rinichi, dar odată ce BCR-ul progresează, scade necesarul de insulină la diabetici, din cauza că scade și producția renală de glucoză și scade și excreția insulinei. Astfel, crește rezistența periferică la insulină și apare o toleranță alterată la glucoză, chiar și la pacienții non-diabetici. Rezistența la insulină poate duce la hipertensiune arterială și anomalii ale lipidelor. Anomaliile metabolismului lipidelor sunt frecvente în boala cronică de rinichi. Putem avea clearance scăzut al particulelor bogate în trigliceride și hipercolesterolemie, în special în boala cronică avansată. În boala renală terminală, administrarea cronică de heparină la hemodializați asociată cu absorpția crescută de glucoză plus imunosupresoarele la transplantați duc la anomalii ale lipidelor. Alte complicații ale bolii cronice de rinichi sunt anomaliile endocrine. Acestea se traduc prin hiperprolactinemie cu galactoree la ambele sexe, scădere nivel seric de testosteron cu pierderea libidoului, disfuncție erectilă și scăderea spermatogenezei, un ciclu menstrual neregulat, astfel că pacientele dializate nu vor mai avea ciclu menstrual în marea majoritate, anomalii complexe în secreția hormonului de creștere, traduse prin tulburări de creștere la copiii uremici. Aceștia pot fi tratați cu hormon de creștere recombinat plus factori de creștere asemănători insulinei și avem și o legare alterată de proteine. Astfel, testele de evaluare a funcției tiroidiene sunt mai dificil de interpretat. Știm cu toții că TSH-ul evaluează foarte bine funcția tiroidiană, dar și că hipotiroidismul este frecvent în boala cronică de rinichi. O altă consecință a uremiei este disfuncția musculară. Practic, uremia interferează cu metabolismul energetic muscular printr-un mecanism necunoscut. Totodată, la această disfuncție participă și activitatea fizică scăzută din cauza scăderii toleranței cardiovasculare la efort. Nu în ultimul rând, ne vom gândi la anomalii ale sistemului nervos. La pacienții cu boală cronică de rinichi va scădea funcția cerebrală, va scădea pragul pentru convulsii, asterix, tremor și mioclonii, va apărea depresia, anxietatea și afectări cognitive legate de acestea, dar și afectări cognitive date de uremie, care odată corectată va face și funcția cognitivă să revină la normal. În această idee trebuie cunoscut faptul că o corectare foarte bruscă a ureei poate să ducă la edem osmotic cerebral. De aceea, uremia trebuie corectată treptat prin ședințe scurte și repetate de hemodializă sau dializă peritoneală. După cum știm, în boala cronică de rinichi apare hipertensiunea arterială secundară. Se pare că există un mecanism prin care poate să existe o hiperactivitate a sistemului nervos simpatic ce poate contribui la această hipertensiune. Avem astfel nivele crescute de catecolamine cu inhibarea receptorilor alfa, alterarea sensibilității baroreceptorilor, scăderea funcției vagale eferente ale sistemului nervos autonom. Bineînțeles că o corectare definitivă ar putea fi făcută printr-un transplant renal, dar dacă acesta nu este posibil, dializa poate să rămână o opțiune foarte validă. O altă consecință a uremiei avansate poate fi polineuropatia simetrică, care poate să reapară la pacienții cu dializă inadecvată, iar odată cu scăderea ureii să se remită. Nu uităm că cea mai frecventă cauză de boală cronică de rinichi este diabetul zaharat, în care apare la fel polineuropatie diabetică. Deci aici, după corectarea uremiei, poate să se remită, în schimb la polineuropatia diabetică nu se remite. Bine, dragilor, sper că ați înțeles care este ideea cu boala cronică de rinichi, ce presupune și ce complicații are, unele mecanisme și de ce se produce. Dacă am înțeles aceste lucruri, ne vom da seama în mod logic care va fi și tratamentul pentru boală cronică de rinichi.
Hai să facem o scurtă recapitulare. Deci, avem o afectare renală progresivă pe o perioadă mai lungă de timp cu scăderea ratei de filtrare glomerulară, care practic ne va spune că toxinele nu mai sunt eliminate așa cum trebuie din corp, ceea ce va duce la diverse complicații. În principal vom vedea anemie, vom vedea tulburări minerale osoase asociate bolii cronice de rinichi, vom vedea calcificări pe vasele de sânge și, de exemplu, în cazul unui transplant renal, se va face o evaluare a arterelor iliace. Aici de obicei se găsesc calcificări mult prea importante și care contraindică transplantul. Ca să înțelegem de ce sunt atât de importante complicațiile, să le știm, pentru că pot să ne pună probleme de tratament, nu de diagnostic. De asemenea, o să mai întâlnim boli cardiovasculare, afecțiuni cardiovasculare datorate bolii cronice de rinichi, datorate comorbidităților bolii cronice de rinichi, practic nefropatia care a stat la bază. Avem de asemenea alți factori de risc care, grefați pe o boală cronică de rinichi, pot să accentueze practic problemele cardiovasculare. Avem pericardita uremică, avem encefalopatia uremică la un nivel foarte mare al ureei. Avem afectare tegumentară, care la fel poate să apară în uremie sau poate să apară independent de aceasta, dar cu alte cauze. Avem anomalii metabolice, la fel guta, care este datorată tot uratului, nivelul scăzut de insulină la un pacient diabetic, deci trebuie știut ca să reglăm insulina la acești pacienți, ca să nu îi băgăm în hipoglicemie, în ideea în care insulina nu se mai excretă cum trebuie, și de asemenea trebuie să știm despre alterarea rezistenței la insulină la un pacient normal, la un pacient fără diabet. Totodată avem anomalii endocrine. Trebuie să ne punem problema TSH-ului, unei hipoparatiroidism care poate să apară foarte frecvent în boala cronică de rinichi. Toate aceste lucruri, în momentul în care ne gândim la un tratament, trebuie privite în ansamblu. Tratăm complicații, tratăm ca să prevenim complicații și tratăm practic pe fiecare în parte, fără să interferăm cu celelalte sau să provocăm alte probleme. Am înțeles probabil deja rolul rinichiului pentru corpul nostru și că alterarea acestuia nu se mai poate recupera. De aceea vom avea nevoie de tratamente de substituție ale funcției renale în momentul în care filtrarea este atât de ineficientă încât poate da complicații amenințătoare de viață. Până la necesitatea tratamentului de substituție al funcției renale la un pacient, acesta va trebui să fie echilibrat și ținut pe medicație specifică cât mai mult timp, să nu ajungă la dializă. Și astfel, hipercalemia poate fi indusă și de medicamente, de exemplu de spironolactonă, și se poate corecta prin patiromer și ciclosilicat de zirconiu și sodiu ZS9, care elimină potasiul din sistemul gastrointestinal. Dar, în principiu, în cazul unei hipercalemii foarte mari și amenințătoare de viață, pentru că poate produce aritmii severe, aceasta se va corecta prin dializă de urgență dacă pacientul este stabil hemodinamic. Pacienții cu boală cronică de rinichi sunt într-o acidoză cronică. Aceasta poate fi ușoară, moderată sau severă la rezerve alcaline foarte scăzute. Corecția acidozei se face, bineînțeles, cu bicarbonat de sodiu, adică peste acid băgăm o bază. S-a dovedit că acest control al acidozei poate să încetinească progresia bolii în stadiile 4 și 5. Exact cum am vorbit și la început despre antiinflamatoare nesteroidiene,
Sunt și alte medicamente nefrotoxice care trebuiesc sistate, cum ar fi tetraciclinele, gentamicina, ANS, bineînțeles, economizoarele de potasiu, spironolactonă și amiloridul și trebuie ajustate dozele pentru antibiotice, anticoagulante, beta-blocante, insulina, analgezice și antidepresive, practic tot ce se poate elimina parțial sau total prin rinichi. Practic, eliminarea renală acestor substanțe va scădea, iar nivelurile serice vor crește, ceea ce, de exemplu, în cazul unor anticoagulante poate fi foarte periculos, chiar și în cazul insulinei, pentru că se ajunge la hipoglicemie severă cu comă. Deci, de aceea este foarte important să cunoaștem aceste lucruri. Controalele repetate ale pacienților care se știu deja cu boală cronică de rinichi sunt foarte importante, deoarece la scăderea progresivă a ratei filtrării glomerulare se poate ajunge într-un moment în care este nevoie de terapie de substituție a funcției renale, iar acesta trebuie pregătită din timp. Pacientul trebuie să cunoască metodele prin care poate face acest lucru și să aleagă pe cea mai potrivită pentru el. Există un regim igienodietetic pe care pacienții trebuie să îl urmeze pentru a încetini progresia bolii cronice de rinichi. În general este hipoproteic, este hiposodat. De asemenea, în cazul inițierii dializei, fistula trebuie creată cu câteva săptămâni înainte de a fi folosită, de obicei 2 luni, și de aici necesitatea pregătirii timpurii. În momentul în care creatinina nu mai scade și rămâne fixată la o valoare de 400-500 de milimol pe litru la non-diabetici, se poate crea această fistulă pentru că se consideră că în timp progresia bolii cronice de rinichi va duce la necesitatea dializei și aceasta mai poate fi încă temporizată la aceste niveluri ale creatininei. După cum am spus mai devreme, la unii pacienți avem nevoie de tratament de substituție a funcției renale, iar acesta se traduce prin hemodializă, dializă peritoneală sau transplant renal. Bineînțeles, mai multe variante ale fiecăruia, dar acestea sunt în mare cele trei metode. Inițierea dializei se face în general la o rată de filtrare glomerulară de aproximativ 10 ml pe minut sau mai mică. Inițierea precoce nu este asociată cu ameliorare clinică sau ameliorare a supraviețuirii. Este o terapie de substituție a funcției renale destul de scumpă, posibil inaccesibilă în unele țări sau inaccesibilă pe toată viața. Hemodializa se realizează pe fistulă arteriovenoasă sau pe cateter venos central. De aceea am amintit mai devreme de faptul că fistula trebuie făcută cu câteva săptămâni înainte de începerea dializei, deci dializa se va temporiza și starea pacientului trebuie să permită acest lucru. În cazul pacienților cu pad vascular fragil se pot folosi proteze vasculare sintetice. Filtrarea se face conform gradientului de concentrație și se filtrează în 4 ore aproximativ 80 de litri de sânge cu un debit de 300 de ml pe minut. Această filtrare se face în dializor prin trecerea dializantului ultrapur în direcția opusă fluxului sanguin. Practic, în acest moment, moleculele mici, care nu sunt reprezentate și de proteine sau celule cu greutate moleculară mare, vor difuza în sensul gradientului de concentrație. Dializantul are anumite concentrații ale unor substanțe, cum ar fi sodiu, potasiu, calciu, clor bicarbonat. Ca să dăm un exemplu, trebuie să înțelegem că dializantul și sângele curg în direcție opuse în primul rând. În al doilea rând, difuziunea se face în sensul gradientului de concentrație. Deci, dacă noi în sânge avem un sodiu de 128, iar în dializor vom avea un sodiu de 135, din dializor în sânge vor trece moleculele de sodiu.
pentru a crește concentrația de sodiu în sânge practic. În sine, dializa reprezintă și o echilibrare hidroelectrolitică, nu doar o filtrare a toxinelor. Pacienții sunt cântăriți înainte de dializă și după dializă. Ei, în general, sunt preferați a fi un pic mai deshidratați decât să aibă edeme. Deci un pacient dializat cu edeme înseamnă că a avut o dializă ineficientă. Deci este de preferat ca volemia să fie mai scăzută din cauza faptului că trebuie menținută tensiunea arterială, iar cu cât volemia crește, cu atât tensiunea arterială crește și ea. Am menționat despre menținerea echilibrului electrolitic cu scăderea potasiului, cu echilibrarea sodiului care de obicei este scăzut, cu aducerea calciului la un nivel apropiat de cel normal, prevenirea acidozei prin tamponarea dializantului cu bicarbonat de sodiu. De aceea, practic, dializantul este făcut să fie adaptat pentru fiecare pacient în parte. Practic, se adaptează la valorile analizelor pacienților. Și asta se face la fiecare ședință de dializă. Echilibrul între frecvența și durata ședințelor de dializă și calitatea vieții este destul de discutabil, pentru că, practic, ședințele de dializă durează 4 ore și, în general, se fac de 2 sau 3 ori pe săptămână. În mare parte de 3 ori pe săptămână, mai ales dacă nu mai există funcție reziduală renală. La finalul dializei, pe lângă o greutate uscată, care trebuie să fie mai mică decât greutatea cu care pacientul a intrat, trebuie să avem și reducerea ureii cu peste 65% din valoarea cu care pacientul a ajuns la dializă. Practic, la un pacient dializat, creatinina nu ne mai interesează pentru că este normal să crească în momentul în care nu se face dializă, adică în ziua fără dializă. În schimb, ne interesează foarte mult urea pentru că poate da complicații grave și nivelul acesteia trebuie scăzut neapărat prin dializă. Bineînțeles că dializa nu este lipsită de riscuri. Putem avea malfuncție, tromboză sau sângerare la nivelul abordului, indiferent că este pe fistulă sau pe cateter. Putem avea bacteriemie sau septicemie și există într-adevăr sepsis de cateter care se poate produce pentru că e totuși o metodă invazivă. Avem un dezechilibru de dializă, adică nu se face eficient sau, cum am dat exemplu mai devreme, se poate scădea mult prea repede un anumit compus și poate da complicații. Poate apărea hipotensiune intradialitică când eliminarea este prea rapidă și depășește reumplerea vasculară dinspre spațiul extracelular și de asemenea poate apărea și amiloidoza care se asociază dializei atunci când eliminarea deficitară a beta-2 microglobulinemiei duce la depunerea de amiloid. Această depunere de amiloid va duce la sindrom de tunel carpian, la arteriopatie asociată, chiste osoase și fracturi, pseudotumori și sângerări gastrointestinale, apropo că vorbeam de cauză de anemie în BCR. Hemofiltrarea se realizează prin convecție, printr-o membrană semipermeabilă cu flux crescut. Se infuzează practic un lichid de substituție pentru a înlocui cantitatea de lichid pierdută și este preferată pentru pacienții instabili hemodinamic. Hemodiafiltrarea reprezintă o combinație între hemofiltrare și dializă clasică și combate riscul amiloidozei. Un alt tip de dializă este dializa peritoneală, care utilizează practic membrana peritoneală pentru filtrare. Se efectuează pe cateter introdus subcutanat în cavitatea abdominală și care este lăsat acolo și scos apoi abia atunci când începe dializa. Se introduce dializantul, se efectuează filtrarea în sensul gradientului de concentrație pentru uree, creatinină și toxine și apa se filtrează, bineînțeles, în funcție de osmoralitate. Practic, există același principiu ca la dializa clasică, doar că se folosește membrana naturală și anume membrana peritoneală.
Există două tipuri, și anume dializa peritoneală continuă ambulatorie, în care lichidul de dializă este prezent continuu în cavitatea peritoneală, realizându-se schimburile, și dializa peritoneală automată, când schimburile continue ale lichidului de dializă se petrec noaptea și uneori este lăsat și pe parcursul zilei. Dializantul este schimbat de 3-5 ori zilnic și este folosită o tehnică sterilă pentru conectarea pungilor de 1,5 sau 3 litri la cateterul peritoneal. Aplicații specifice ale dializei peritoneale sunt peritonita bacteriană, care se manifestă prin febră, durere abdominală, lichid peritoneal tulbure, infecția cateterului, care poate să apară, bineînțeles, și la un cateter venos central și poate progresa spre tunelită sau peritonită în cazul acesta. Avem constipația, care poate afecta fluxul lichidului de dializă prin presiunea pe care o pune. Herniile abdominale, care sunt la fel datorate creșterii presiunii intraabdominale, și peritonita sclerozantă, practic o îngroșare progresivă a membranei peritoneale cu apariția de ocluzii repetate. Cea mai eficientă terapie de substituție a funcției renale este transplantul renal. Acesta oferă posibilitatea unei reabilitări aproape complete la pacienții cu boală renală terminală. Supraviețuirea este semnificativ mai bună comparativ cu pacienții dializați și care sunt pe lista de așteptare pentru un transplant renal, iar transplantul oferă libertate în ceea ce privește restricțiile alimentare și de lichide. Sunt corectate de asemenea și anemia și infertilitatea și celelalte complicații despre care am vorbit, și reprezintă un tratament de elecție pentru orice pacient apt de a fi transplantat. Pentru a avea succes acest transplant trebuie să existe o compatibilitate foarte bună între donator și primitor. Astfel, selecția și evaluarea adecvată a pacienților, compatibilitatea îmbunătățită, ameliorarea tehnicilor chirurgicale și tratamentul imunosupresor efectuat au dus la îmbunătățirea supraviețuirii pacientului și a grefei. În medie, durata de supraviețuire a grefelor este de aproximativ 5-10 ani în majoritatea cazurilor. Jumătate din ele pot să ajungă până la 30 de ani. Putem să pierdem o grefă renală în momentul în care apare un rejet acut sau cronic de grefă renală, în cazul în care pacientul decedează sau dacă cumva boala renală apare din nou. Pentru a avea un transplant renal de succes, trebuie să evităm, deci, rejetul de grefă și putem face asta prin terapie imunosupresoare, care se aplică la toate transplanturile, mai puțin la cele care sunt făcute între gemeni monozigoți. Altfel, trebuie să avem niște condiții de îndeplinit în momentul în care ne gândim la un pacient că va fi transplantat. În primul rând, trebuie să avem o compatibilitate a primitorului cu a donatorului la grupa sanguină. Incompatibilitatea în sistemul HLA ar trebui minimizată, bineînțeles. Odată cu transfuziile de sânge, pentru că am vorbit despre anemia care apare în boala cronică renală, anticorpii anti-HLA preexistenți pot să ducă la rezultate mai puțin favorabile în cazul transplantului, iar în acest caz trebuie făcută o terapie imunosupresoare mai agresivă. Pentru aceasta putem folosi plasmafereza, imunoglobulina intravenoasă, anticorpi monoclonali, cum ar fi rituximabul sau endopeptidaza IgG. Ne interesează, bineînțeles, și cine donează. În principiu sunt donatorii moarte cerebrală, dar din cauza lipsei de donatori, din cauza lipsei de organe, se acceptă și donatori care mor de cauze cardiace. Se acceptă și pacienți cu vârste de peste 60 de ani care au comorbidități, cum ar fi hipertensiune, diabet, injurie renală acută sau hemoragie intracraniană ca și cauza decesului. Însă cele mai bune rezultate se obțin după transplantul de la donatorul viu, chiar dacă este înrudit sau nu. Aici există riscul donatorului de a face boală cronică de rinic sau boală renală terminală. Însă beneficiile pe care le poate aduce pentru primitor sunt mai mari decât riscul. Am vorbit mai devreme despre rejetul de grefă.
ceea ce înseamnă că trebuie să facem imunosupresie. V-am spus, cu excepția transplantului între gemeni monozigoți. Cel mai mare risc de rejet apare în primele 3 luni după transplant, iar în primele luni episoadele de rejet apar la mai puțin de 20% dintre primitorii unui rinic de la donator cadavru, cu toate protocoalele de imunosupresie. Dar în cele mai multe cazuri, acestea sunt reversibile. Cu cât imunosupresia este mai specifică și este făcută mai bine cu o combinație cât mai mică de imunosupresoare, cu atât riscurile scad. Pacientul fiind imunosupresat este predispus la multe complicații. Și acum vom vorbi puțin despre ele. Prima este disfuncția precoce, adică o ocluzie sau o stenoză a anastomozei arteriale, o ocluzie a anastomozei venoase sau scurgeri urinare datorate deteriorării ureterului inferior sau defectelor anastomozei între uter și vezică urinară. O a doua complicație este necroza tubulară acută, care este cauza cea mai comună de disfuncție de grefă renală de la un donator decedat, până la 40-50% din cazuri. Conservarea grefei până ajunge să fie transplantată poate duce de asemenea la întârzierea funcției datorită necrozei tubulare acute. Se pare că și inhibitorii de calcineurină utilizați pentru prevenția rejetului sunt în sine nefrotoxici atunci când concentrațiile sunt prea mari. O complicație destul de întâlnită este rejetul acut. Se întâlnește la 10-30% dintre transplantați și se manifestă printr-o alterare a funcției renale în primele 3 luni. Acest lucru se poate obiectiva printr-o biopsie renală care poate confirma diagnosticul și poate evidenția severitatea și tipul rejetului. Dozarea ARN urinar a fost utilizată pentru detectarea rejetului celular acut, care poate fi reversibil prin administrarea dozelor mari de corticosteroizi intravenos, creșterea sau înlocuirea inhibitorilor de calcineurină sau folosirea inhibitorilor de celule T. În cazul unui rejet mediat prin anticorpi cu activarea complementului, se va folosi o combinație de imunoglobuline intravenoase cu plasmafereză și cu administrarea de anticorpi anti-CD20. Un prognostic nefavorabil pe termen lung va fi dat de mai mult de un episod de rejet în primele 3 luni, un rejet vascular sau mediat de anticorpi, rejet prelungit cu necesitatea dializei în prima săptămână după transplant și eșecul creatininei de a reveni la nivelul de bază. După cum am spus mai devreme și după cum cred că v-ați dat seama, terapia imunosupresoare va pune primitorul în fața unor riscuri de infecție. De obicei, infecțiile apar precoce, sub o lună postoperator și afectează tractul urinar, plăgile și toracele. O infecție importantă este cea cu citomegalovirus, care apare în săptămâni sau luni după transplant la 70% dintre primitori. Profilaxia se face cu valganciclovir. Profilaxia cu cotrimoxazol este folosită pentru infecții oportuniste, precum pneumocistis givorecii. O infecție care poate să ducă la pierderea grefei prin nefrită tubulo-interstițială agresivă este infecția cu poliomavirus. Aceasta nu are o terapie specifică și trebuie doar redusă imunosupresia în speranța că se va elimina spontan virusul. Pot apărea și complicații tardive, precum tulburări limfoproliferative post-transplant, tratamentul imunosupresor care crește riscul tumorilor cutanate, inclusiv al carcinomelor bazocelulare, spinocelulare și al altor malignități. Bolile cardiovasculare care cauzează 50% din decesele de după transplant, osteoporoza post-transplant cu recurența bolii renale și nefropatia cronică de alogrefă, care se traduce prin fibroză interstițială și atrofie tubulară. Un grup special de pacienți sunt pacienții cu HIV. La aceștia, transplantul renal a fost mult timp o contraindicație.
Astăzi, datorită antiretroviralelor moderne, pacienții cu infecție HIV au o speranță de viață aproape normală. Dar, din păcate, chiar și după transplant, mulți dezvoltă boală renală terminală. O rată de supraviețuire de după transplant este de 95% la 1 an și 88% la 3 ani, conform unui studiu efectuat pe 150 de pacienți. Răspunsul agresiv la antigenele donatorului au dus la multe episoade de rejet glucocorticoid rezistente. Deci ce ne interesează la un pacient transplantat? Ne interesează faptul că este imunosupresat, că trebuie să îl ferim de infecții și că trebuie să fim atenți să nu aibă loc vreun rejet acut sau cronic. Totodată, deși este terapia de substituție cea mai bună și care corectează cele mai multe complicații, aceasta nu este lipsită de riscuri și nu garantează faptul că boala renală nu poate să recidiveze. Sper că am reușit să vă lămuresc câteva lucruri despre boala cronică de rinic și sper că ați înțeles mai bine acest capitol, care mie mi se pare destul de frumos și destul de ușor de înțeles dacă prindem niște principii de bază. Eu am fost un neuron și jumătate, vă mulțumesc că ați ascultat acest curs, urmează și alte cursuri tot din capitolul de renal. Continuați să urmăriți pe site-ul Unireziverse următoarele cursuri din materia de rezidențiat. Spor la învățat!